about them before you ever spotted anything. So, băieți, suntem la un nou episod de The Hunter, chiar primul, nu știu cine este unul nou. Suntem aici cu Daniel, live pe Trovo, o să vă las... Hai, salut! Aștept în descriere. Da, o să vă las link-ul de la Trovo-ului în descriere. Astăzi am gândit să facem un challenge, care face mai mult session score în 30 de minute. Pun cronometru acum. Na, nu joc cu mine. O să live de 25 de secunde. Bun, să sperăm că intre careva. Cronometru a început bun. Ok, distanța dintre noi doi. 3 km 31. Da, sincer, eu cred că mă duc la locul meu de trăire. Unde? La animalele alea frumoase? Da. Mă duc la locul ăsta. Bă, 30 de secunde deja s-au dus. Hai să facem și eu așa. vezi că ești la 600 de metri de mine, bă. La cât? 600. Hai. Și te apropii. Bă, dar nu vrei tu să te duci în altă zonă? Mă, aici am venit, aici rămân. Ok, dar vezi că la mine sunt niște bizoni, gen să nu iei. Sau știi ce fac? Eu încă n-am explorat-o pe harta, dacă vă uitați. Poate uitați cum arată zona aia. Săraca zona. Stai, că eu mă pun pe burtă. El le trage de pe burtă, el îi bate. Eu sunt Johnny Sins. Da. Bă, mai avem un băiat. Adițu. E puțin mai așa, mai ciocolet el, dar nu contează. Nu contează aia dacă e negru închis. Alb închis. Așa, alb închis. Nu contează. Batul e mai nou, nu prea are arme. Dacă vreți, că eu oricum o să-l bat Nu, pe Daniel. s-a apucat acum câteva zile, are 10 ore în joc. Nu cred. Dar poate să fac echipă cu tine. Adică session score-ul vostru se adună. Corect. Eu îi dau un bizonul ăsta 30 de glonțe, dar să-mi dea session score 1. Cum ar fi? Nu, 50 minimum. Cel mai mic e 50? Da. N-are cum. Ba da, 50 minimum. Mie mi-a dat odată 34. Lol. Câte mii de glonțe ai tras? Am tras tot așa într-un bizon. Da, de 30. I-am tras 10 de 308 și 2 de la glonțele alea slabe de început. De la piatră. Dacă vreți, putem să jucăm și niște Among Us modat. Stai un pic. Bere pe oleagă, băi. Ăsta pleacă, îl bate sora sa. Bă, ce să mai zic, avem niște bizon acolo, cred că cam facem pe fraier. Are session score 0. Dați-mă că a fost ceva important de rezolvat. Hai bă, fraiere, vin că am deja 4 bizoni. Unde să vin? Pe Hunter, să faci tu session score, că zice lumea că e realizat. Eu? Da, Sau adică? tu. Eu sunt. Păi da, dar ești și tu un animal sau zice lumea că e realizat? Bă, dacă aș găsi, ar fi ceva.
vedea caută, bă. Mă uit cu binoclul ăsta, la alarm. Da, ăsta deja a luat un bizon. Ca să știți, nimic nu va fi regizat. Fiecare e bulanul lui. Eu am auzit un muldier. Dar dacă l-ați citit, opa! Auzi muldier în față. L-ai văzut? Bravo. Are deja 3 bizon de aia. Unul la tavan. Și mai au și pe al patrulea. What the fuck, nu. Iară mi s-a buguit armele. Aba nu, gata. Ursul! Mamă, asta are și urs. Hai că moare ursul ăla, mai dă-l dracu de bizon, dar ursul... Oricum, ursul moare și mai repede ca bizonul și dă și mai mult. Păi da, dă mai mult de aia vreau. Stai că vine bizonul agresiv spre mine. Eu m-am mult de ieri, 200. Gata, m-a crăpat și bizonul. Cât să mai Ursul duc? sau bizonul? E, ursul găsesc eu pe drum. Dar ursul ăla o să-mi dea vreo 300 session score. Cât am deja? 500 cu ăsta. Cu 50. La bizon e nasol să faci session score, că Ce vrei, pleacă. la puțin. Taci și marș. Ia, 150 bun. Dar mildiul tău ce mai face? Bă, habar n-am. Pătușă? Bă, i-am dat ceva. Ceva tot i-am dat. Pătușă sau? No organ hit. Nu, Medium. Blood rate medium. bun. Găsești acolo. Tu ți-ai băgat perk points pe ăla, gen să-ți arată cât HP mai are. Eu am folosit toate percurile. Și eu mi-am folosit tot. Nu știu dacă mai am. Eu am, da. Mi arată acolo. La Uite, 100. 25 și 50. Da. Uite, cred că deja l-am văzut mort. Aici l-am intrat. Da, uite-l Ursul. mort. 0,25. De 0 și 25. Blood rate very low. La mine. I-am dat eu medium. Și îi dai tu very low. Păi da, mă, dar ăsta e urs. Hai să vedem unde i-am dat. Oh. Și am dat și cu pistolul. Ține minte. Da. Ce puțin. Da. I-am dat de la 142 de metri. Bă, ți-a dat bine. Nu te mai plânge, că poate rămâne iară cu session score 0 ca pe savană. Bă, 141 față de 0 cât aveam atunci, vezi că e bine. Și mai sunt, au trecut 8 minute aproape. Eu tot aud animale. Bă, dar ursul ăsta se învârte în loc. Face triplu șuruburi. Face concurs. Pare de triplu șurub. Marian Drăgulescu. Fantastic. Mare între 25 și 50. Hai că imediat îl vezi mult. Bă, Steamfish, și cum îi la pete? Când îți apară că e între 0 și 25, o să mai prindă maxim 2 pete. La mine a prins mai mult. Acum are A, între 0 și 25, da. What the fuck? De eu am 25-50. Kiki. Deci nu mai ține apăsat shift. Că vezi, doamne, dacă ține apăsat shift prea mult, îmi dă ăla. Știi, sticky keys ăla. A, lol, el l-a dezactivat. Eu nu vreau să-l dezactivez. Sau nu știi. Mă, nici nu știu, dar nici nu vreau.
Uite-l, m-a mort. Mamă, am primit Gmail de la Trovo. Cu ce? Welcome to Trovo, too late to meet you. Bronz, ursul. Mamă, ce... Să dea bine. Abia 200! Uitați că e bine 200. Nu e bine, țin că un bizon mi-a dat 150. 360. Da, ăla mi-a și 360. Deci câte gloanțe ai dat? Nu știu, cred că vreo 3. Mai să mai sigur că primesc. A, ești la 405 metri de mine. Am auzit un animal. Opa! Ce-ai prins? Am auzit un prongohorn. Țin că a venit sora mea. Venise sora mea. Ia și sora mea la mine în cameră, colorează. Pictează mai exact. Bă, vrei să spun o glumă bună? Zi o gumă. Dar nu te superi, da? Zi să te aud. Vorbeam ieri cu Adițu Da. și zicea că el n-are net și că se mișcă greu pe The Hunter. Și am zis să cheme instalatorul. Dar el a zis că n-are bani de instalator. Și eu am zis că știu o metodă cum să facă instalatorul pe gratis. Ia zi, ce metodă? Scoate netul din priză și îl bagă înapoi. Nu. Nu știu. Gen, știi că pe Adi putem să-i zicem și Jamal. Da. Și gen se rezolvă cu Jamalita. Ah. Ok. Adică cu Mama Bear. Bă, tu pleacă. O, bă, ce vânezi aici, că n-ai nimica. Dar îl aud. Așa că cred că le-am spart în farmele. Asta îmi place, mă. Eu n-aud peștele, bă, eu îl simt în miros. Diana. Da. Diana, fugi la buna că te chema. Te-o chema buna. Am auzit-o prin telepatie. Fugi. Băi, să ziceți dacă vrei niște Roblox. Că avem niște jocuri șmechere. Cu Da, ăsta că care hai, nu fugi la știe ea, fugi la ea. engleză. Ai văzut cum am gonit-o pe sora mea? Ia zi. N-am Mamă, asta aici, Mountain și- Lion, Mountain Lion. Taci din gură. Ta din gură ca Mountain Lion. Diana încetează. Oricum nu te vede nimeni. Deci dacă îți prind un pumn în gură, scoți dinții ca mitraliera. Ura voastră de prongohorn. Și zici tu, Prngorn. Pringorn. Așa. Nu zici tu. Zilzon. Să nu zici cum îi zicem noi. Ne dau aici jos live-ul și episodul. Da. Diana. Bă, te cam iau la Station Score. Deci cred că pot să încep să mă relaxez puțin. Ce prostus. Ce face Mountain Lion-ul ăsta ca animalul ăla? Că nu e animal. A, dar stai că eu sunt și deștept. Stai că eu sunt și deștept. Că nu stă geată în jos. De ce face animalul ca animalul? Fiindcă e animal. Corect. Bă, Stingfish. Și cum am dat la pronghorn. Pârngorn. Așa de. I-am dat una. Știi topoganele alea, că
Știi toboganele alea cam gonflabile care se aduc Da. la buci. Așa s-a dus. E, ce puțin să ieși în școală. Cât? 225. Da, și că poate mă iei. Cât ai? 800, eu am 366. Da, tot ai șanse. Șansele mele sunt egale cu 2. 2 la ce? 2 din 5? La 100. What the fuck? Bighorn Sheep, dai după munte. Unde-i, mă? Dar nu putea să fie oare o turmă. Habar. Eu nu am descoperit zona asta. Merg așa că... Da. Ah, nu, uite-l. There's nothing quite like bighorn sheep Ce hunting. bighorn? They have incredible eyesight, Da. can detect Hai, movement nu over știu great despre distances, and are equally comfortable in alpine meadows and Milă mountain de slopes. milă de So băieți it's de pe always difficult. de pe lag. But those horns Eu are sunt worth între it. de FPS. My advice is to stay well Și tu back te uiți în and catch 5. them unaware on lower ground Nu. before they have a chance to disappear up the tree line. În 50. Diana, cetează odată, că dacă nu te scot afară cu șuturi în cur. Pare că sora mea e mai bună decât a ta. Câți ani are? 6. Nu, așa mi are 4. Locul tău așa arunca-o după geam. Crezi că am fost departe să fac asta? Da, dar de la etajul 2 măcar. A. Eu știu ce am încercat să fac cu ea. Să dau să mă joc cu ea, să o arunc în sus și apoi să nu mai prind. Asta sună ca o idee bună. Diana, dacă nu te algi în gură, îți dau un pumn în gură și scoți dinții ca mitraliera. Dacă te bat. Dacă mă batem nana. Îmi place româna ei. Saca nigădic. Ce am zis? Suca nigadi. Da, da, e... Tu ai zis gen cuvântul. Saca. Diana încetează că dacă că-ți scot dinții. Ai făcut o amenințare. Asupra... Ia, încă o turmă de Rongohorn. Bă, dar nu ți-am zis eu cum se zice Pârngorn. Minor, doi minor el. A, nu-i mai trage, gata. Deci n-avem voie să-l agresăm. Da, gen îi dai la gleză, habar, nu. No, îi trag la plămâni. Nu, că după aia îi bagi vape-ul pe gât. Ce-i bag? Vape-ul. Întrebare de baraj. Se numește harassment. Întrebare de baraj. Ai fumat? Da, Cine n-a fumat? tu. E, nu. Bă, dacă vrei, te sună de cu camera să mă vezi. Când ies. Bine, mă, hai, să știi scorul ăla când o faci. Al dracu că am eu obosit sunt pe jos. Păi nu-i normal. Sunt culcat. Să obosească. Păi da, E, nu mi se pare. ei se pare. Deci nu mă mai pun pe control, mă pun pe Z. Care face, bă, ca Bighorn Sheep-ul. Bine, un Bighorn Sheep face asta, nu? I-am dat măcar. Dar nu vine niciun bizon de la tine, adică 0, așa, 0 barat. 0 bizon, da. Bizon.
Dacă vine vreun bizon, îmi băi și mie un cort. N-am cort. Dar nici nu mai băga. Corect. Marș. Bă, dar tu de ce ți-ai pus live în 30 de frame-uri? Puteai să-l pui în 60. Eu n-am știut cum. Ce? N-am știut cum. Da, M-ai dar nu grăbit cred tu. că... Da, cred că-ți cam pică. Bă, după aia dacă îi băgăm și Roblox. Ăla, Longest Tower win. Să vadă lumea cât de Nu. prost ești. Uite că, bă, omule, la meu și cum mi se duce ținta? Doar la tine? El e obosit, dar el ridică de țintă în sus. Păi da, nu poate să țină stabilă. De ce o dă în sus, în jos și nu o dă stânga-dreapta? Fiindcă așa o ții când ai pulsul mare, nu că n-ai forță. Prost, n-ai tras niciodată. Am tras un airsoft. Tot de 2 giuli. E, ca. Dar cât giuli are mapă? 4.3. Da-te, bra. Îi crapă plămânul în el dacă îi dai. Nu, dar faza e că i-am făcut upgrade-uri. Ce ai schimbat? I-am schimbat aproape tot. Am luat un P99. De pe 99 ai luat tot. Da. Aveți grijă, nu le dați la poliție. Nu, îl dați pe asta la CIA, la forțele secrete. De ce? Fiindcă deții armă periculoasă. Armă letală. Da, am un AK din plastic cu bile. Bile din alea de 1 milimetru. Bă, Nu s-au dat bilele. vrei să zic eu o glumă? Foarte Zi-mi o bună. glumă. Zi-mi o glumă. Cineva se juca ruleta rusescă, da? Așa. Știi ce e? Cred că da. Adică cred că da. Adică știu. Ok. Cum se juca el acolo, a picat el. I-a pus ăla revolverul la cap. Știi ce crezi că face omul? Ah. Zicește. Își trage de trăgaci? Ce? Trage singur de trăgaci? Nu, vorbise el cu ceva iranieni și a pus o bombă pe scaunul ăla. Lol. Și după aia, îți dai seama că revolverul ăla a avut el o interacțiune cu bomba aia. 1000 de 30 de migranțe. Și i-a tras cu bomba aia fix în... Ah, Ghicește. am 152 de glanțe. Ghicește cu ce a tras revolverul și unde. Zi unde. În piept. În ce? În piept. Nu. În cap. În c... În cur. Da. What the fuck? Și gen, după aia pistolul a intrat în pușcărie. Nu și omul. Nu, ăla nu. Ăla a dat în judecată pistolul. Să știi care mai era una cu dat în judecată. Ah. Cineva merge cu viteză, da? Viteză mare. Adică, Poliția îi face, îl dă în judecată. Și Adică el avea 150 la oră și trebuia să meargă cu 50. Și avocatul îi spune și câștigă. Dar cum putea să vadă semnul de 50 dacă avea viteză așa mare? să mor. Asta chiar e adevărat sau e cum? Nu e adevărat. What the fuck?
Trebuie să fii insane. Tot timpul care e frică să dea la un Nissan din 2010. 170 de cai putere, e frică să dea mai mult de 160. Eu cel mai L-am mult am întrebat de mers ce. la 240. Ghiși de ce motiv la el? Yes. Îmi ia poliția permisul și nu vreau. Are rezultate. Ce vrei, Mărie, taci. Eu zic să bage 300. Eu zic să bage 300 ca și să-și ia avocatul ăla, să-i zică. Vă bag eu avocatului dacă vrei. Da, te duci tu acolo în costumul ăla. De la taci odată din gură. Că-ți par botul. Tragi o bușetă din ea cu fasole de la tine. No, Și eu nu nu- mă fasole, nu-mi place. Și după aia când ieși din aia de mațăre. Și după aia când ieși, ți se vede costumul așa, din negru se face, din alb Mare. închis, din alb închis se face verde. Bă, dar chiar cât de cronometru? Când mai avem? 21 de minute. Mai avem 21 de minute? Da, dar stai să văd de când se închise cronometru, de cât filmăm. De vorbă. Îl mai ține 5 minute. Lasă-mă, Diana. Taci odată. Bă, nu mai tipa așa. Deci, zic, cum e să fii învins? Cum să fie? Taci că am găsit un pârn gron cu nivel 8, mythical. Și m-ar fi să fie de Great One. N-are cum să fie Great One la mythical, trebuie să fie cu 10 dacă e Great One. Dar un gol poate să fie. Glumesc, mă, era cu 5, nu era cu 8. Era mediu, dar tot e bun. O să pice gol. Nu nimerit. Gata, l-am nimerit acum. Eu în loc să apăs una, am apăsat SC. Bravo. Da, te-ai dat cu spiritul măcar. Mă, nu. Dă-te cu spray să put frumos. Nu vezi că miros să spray. Să mă duc la restaurant. Scot măsilușa mea. Spray. Bă, Streamfish. Închizi microfonul dacă închizi să nu se mai audă pe stream, ca să-i scot dinții lui sora mea. Nu, după ce terminăm episodul. Ah, ok. Hopa, ce prostos. Unde dracu e animalul? Ura, măti, animal. Animal împăiat. Am un animal împăiat. Cred că am dat la cerbicală. Am murit din prima? Nu. Păi dacă îi dă la cervical, o murea din prima. Corect. Și nu înțeleg de ce stau atât de apropiat, că le sparg urechile. Oi, Mariata. Ce? Cum s-a auzit sau ce? S-a auzit prea tare chiar. Stai că mai am un animal. Un curcan. Dacă și pe ăla nu de ei. Un curcan, muldier, prungur. Eu am
animale la mine aici. Nu vezi că miros aș. Ok. Medium. Ce medium? Blood rate. La ce? Mult die. Dar la mine de regenerare medium. Dar știi la ce animalii hai mereu? Yes. Pârângrul. Ba nu. Da, dacă tragi cu 338 ui. Păi eu uitam cu 338 și era low. La mine e mereu high sau medium. Medium. 25-50. Uite-l mort. Și acum, 500. Te arunci pe geam. A, dar Nici mai cu rău. 500 nu mai e. Păi asta e chestie, dar te ajung încet. Păi da cât mai e? Că mai e 4 minute. Da, ce puțin să ieși un scor. 72. E mult să știu spun. Extrem de mult pentru cineva ca tine. Nu să-și ușcara. Ce ai zis? Să mic carasul. De unde? Din pantalon. Pare rău. Nu cred că ai așa ceva. De unde ești mai verificat? Am vorbit cu cineva. Cu cine? Suciu. Ăla mai dă drept că lui ăla-i ciudă pe mine cu a mai mare ca el. Da, cred că... Iată Le- ciudă. Bă, lui ăla-i ciudă. Nu știu ce ciudă pe orice. Dacă tu ai un joc și el nu-l are, e ciudă și se pune să-ți cerșească, să-i dai și lui jocul. Taci mă, că ăla se joacă Fortnite. E ultimul pișat. Acum se joacă Fortnite, sau? Nu știu, dar se joacă mereu. Ăla nu știu alt joc. Ăla n-are alt joc în cap. Nici măcar CS-ul nu cred că mai are. Se joacă taxul. Care? Se joacă din avion, de unde? De la magazin, că să cumpere lapte. Merge să închizi la magazin și a intrat, l-a băgat în Five Nights în Freddy. L-a făcut gardian. Am tras în cur. Gata, mă, l-am găsit. Unde crezi că l-am nimerit? Sting. Mamă, ce coadă am dat. Gold! Da-te drept. Părmugronul. Tax. N-am văzut că a meu e mascul. Încă 1 minut jumate. A meu e mascul alfa. Da, tu nu ești. Mă referim la animal. De pată de sânge. Bă, ești m-am făcut, am... Hai bă, dar ți-l găsești că mai e 1 minut. Să vă măcar dacă-l găsesc. Bă, eu cred că nu i-am tras deloc. Că nu găsesc pata. Diana, încetează! Bă, e un preclar victoria. Bă, de data asta nu m-am bătut la 0. Da, măcar atât. Dar o trecut minutul? Ce? O Nu, trecut mai minutul? 20 de secunde. Da, Bă, vezi că dacă apeși G, poți să mergi automat. nu știai. Nu. Și mai apeși caps lock să aleargă singur. Asta știam. Dar să mă uit că nu știi de G dacă apeși. Nu.
Era fain dacă nu obosea. Haide bă, că au trecut deja 14 secunde. Gata, stop. Ia să vedem cât e scorul. Bă, Dar nu înțeleg. abia 438, bă, oricum e un progres de la 0. Diana! 1519, 438, 1-0, dacă vreți să vedeți. Dacă vreți să vedeți revanșa, ia zi mă, tu vrei revanșa? Bă, eu aș vrea revanșă, doar că știu că merg și acolo bătaie. Deci vrei sau nu? Data viitoare. Deci zi da, ca să am conținut. Da! Așa. YouTuber bă de caritate. Bun. 1-0. Sper că v-a plăcut episodul. Arrivederci. La revedere.